Fiecare colecționează câte ceva. Monede, timbre, vederi. Eu colecționez călătorii. Orice drum are povestea lui și în epilogul fiecărei povești se nasc noi motive de călătorie. Nu m-a atras niciodată să conduc o mașină. Mereu în scaunul din dreapta m-am lăsat condus de poveștile altora. Până într-o zi când căldura verii mă împingea către mare. Tata mereu spunea că un ban economisit este un gând către viitor. Această mașină m-a convins să conduc către povestea mea. Iubesc Octavia.